Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi filmăm Minecraft cu fratele meu Alex. Stai să intru că am intrat în ceașară. Nu știu de ce. Am mai filmat prima parte cam o oră. S-au împărțit filmările destul de ciudată. Nu era chiar atât de interesant. Adică într-o jumătate de oră n-am făcut nimic. Mă pierdusem de Alex în junglă, nu știu ce. Am găsit aici bani, n-am băgat comenzi. Nu am băgat comenzi deloc, decât, nu știu ce, am băgat odată teleportarea, ne-am culcat și știți că când te culci se salvează setul. Și nu știu de ce, nu m-a spawnat fix unde m-a spawnat la început. Și mă culcasem aici, în casă, unde vreau. Asta e casa, acum trebuie să lucrez la nisip, la geamuri. Mai testează atunci. Sper să nu se mai împartă filmările în 20 de bucăți. Tu spargele mele, am să spargele mele. Asta e casa. Am pus aici două lumini. Așa să se mai urmă. E destul de faină casa, cu Alex Teddy. O să dau volumul mai încet pentru că nu prea m-am auzit. Eu zic că e destul de faină casa. Tu? Ce zici? O faină. Câteodată, adică... Ai grijă să nu mi se închidă, mă duc la apă. Bine. Alex a plecat să bea apă. A strigat Alex, dar nu e nimic. Bun. În timp ce s-a dus Alex să bea apă. S-a făcut noaptea? Da. Eu am mai făcut așa. Eu acum mă duc să sparg alea. Mă duc la nisip. Dar chiar e frumoasă. Să mai facem și noi ceva, bești, ceva. Văzuți cât spărsoi? Hai, sparge tot și... Spărsoi tot. Vreau să ras tot. Mai am decât roșu la topor. Da, văzut. Sparge nisip ca să facem geamuri. Nu știu. Un fir de păr pe telefon. Pipit. Sper să nu fie vreo gaură de aia. Ia, ai de capul meu cum căzui fără shift. Adică cum era să cad. Dar din fericire nu căzui. Mai coleg pe aici. Cred că mâine ne apucăm de căutat diamante. Nu știu, mai trebuie să avansăm. Nu știu. Până atunci, până la căutat de diamante, trebuie să scăpăm ceva jos. Că noi suntem pe munte. Și de aia. E enervant că ți se consumă hunger-ul atât de repede. Adică vezi Nu suntem pe hard, să se distrugă mai repede toporul sau ceva. Nu. Lasă. Ce la hunger stai? Astea copănelele. Punem nisipul și sper să-mi iasă. Cât naiba trebuie? 3 ori 4, 12. Și asta cred că trebuie decât 6 geamuri. Nu toporul să-l pun. Pământul. Cred că trebuie 6 geamuri. Asta un pic să le iau. Și asta tot așa. Taci un pic recorderul. Glass pane. Decât 6 geamuri ne trebuie. Deci încă... Sper ca să-mi ajungă. Am ceva lemn. Hai, încă unul. Eu cam de
Unde să pun lemnul? Sper să ajungă să nu se mănânce tot. Unde îl pun? Bun, și gata. Îl fac de la canteen table. Acum să adaug. Ia, te pun lemnul de la canteen table. Îl fac de... Da, pune-l pe fol așa și să aduci chestul în casă. Bun? Oricum se face foarte repede. Nu. Sper că să nu-l pun undeva, ca să ies în casă. Scăparea. Gata. Și ce să fac cu 4 geamuri pe plus? Luca, stai să stau lemnul. Unde ești? Stai, am mult lemn. Pune-l în cut. Hai, dă-mi-l. Mamă, ai 3 stick-uri pline. Ba nu am 3 stick-uri pline. Vezi, unul nu l-am plin. Un stick nu l-am plin. Da, ai dreptate, da. Ok, și ce să fac eu cu 4 geamuri pe plus? Le las în cut. Sau mai fac aici o cutie. Oh, ce? Nu cred. Ce? Cum scăpă și el tot așa. Ce să adun astea. M-aș gândi să le adun. Aici o să-mi fac, Alex, vezi că ăsta o să fie chestul meu. La fix era gata să cad. Bun, aici o să-mi pun și eu chestul. Dar nu știu dacă o pot să cad în apa aia. Ba da. Dar ce vrei să faci? Nu știu, dar nu. Tu vrei să ajung să cad? Păi da, nu se întâmplă. Vezi, Alex, aici o să am eu chestul meu la intrare. Luca? Ia să încerc să mor și eu. Nu muri, nu. Vezi, poate pățești ca mine și ar trebui să... Nu, așa și eu. Putea să mor și nu trebuie ceva mâncare. Mamă, ce e aici? Mai am decât o lubeniță. Uite, avem și ironuri. Oh, da. Bun, o să bag ironul la prăjit. Ne ducem în mină și începem să căutăm. Hai, nu o să găsim diamante de acum. Garantez. În cele dar nu putea să lași cutia jos? Păi da, las acolo, să scrie, nici nu ocupă loc. Să nu iei cu fierul, iau eu. Și vezi că aici e cutia mea. Și asta e a mea? Acolo sunt la amândoi. Dar atunci vreau și la asta să fie la amândoi. Aici sunt chestiile mele. Stai puțin că-ți fac și ție. Ce ale mele? Bine. Alea, lemnele care ți le-ai făcut să fac lemnele. E, Alex, acum lasă. Mulțumesc pentru 10 lupenițe, că chiar îmi trebuie. Cu plăcere. Dar atunci aici nu împărțim. Aici nu împărțim. Bun. Lasă. Nimic. Ce? Nu e nimic, Alex, ce ai? Ce este? Mă supăr dacă nu... Nu, scris ceva. Trebuia să notez ceva. Știu că era un cod test, dar nu știu ce diamante, dar nu e, nu mersă. Asta să-l mai încerc. Nu merge. Hai, ce facem acum?
O să fac că nu faci ăla. Ce să fac? Ăla ciocan. Păi de asta că nici eu nu prea mai am ciocan acum, trebuie să sparg și o piatră pe aici. De ce și să stai așa? Pe aici îmi scăpă limba în gură. Pe limba e în gură. Ai de capul. Stai, ce trebuie să fac? Torțe. Fuel. Așa și... Stai aici, învățe. Zic că e bine pentru, nu știu, 4-5, cam o săptămână din Minecraft ar veni. Dacă fac un pic fix asta că mi-a ajuns și săpăm. Ce să facem? Altceva nu știu ce să mai facem. Gata, am făcut și un ciocan. Nu, că n-am materiale. Du-te mai jos până la 8. Păi da, la 18 sunt diamante. Păi da. Băi, nu mi-ajunge pickaxe-ul să mă duc până acolo. Dacă e lumânări. De ce nu poți să fie lumânare și în partea cealaltă să fie mai frumos? Acum nu are rost să consum lumânările. Văd eu două în cuția ta. Iau una. Hai că da. Ca să fie mai fain. Nu asta. Iată, acum e mai fain. E mai fain. Sau nu le sparg. Nu pune două ale, să irosim. Sparg un pic. Și Shit, unde sunt? gata. Ah, Acum le-ai pus aici. eu crezui că când pusești tu. Nu pune două, Alex. Uite că tu, că acum săpăm așa, dă-mi lumânarea înapoi. Stai un pic acolo. Unde o punem mai jos? Nu, punem una simplă, dă-te puțin. Punem una pe aici, habar. Nu punem decât una, Alex, bine? Bine, ai destul? Să mai facem niște ciocan. Să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să-mi fac canal de YouTube în engleză. E noaptea. Nu contează că Sunt ușile deschise. Închide-le. Nu, pe astea de la mine lasă-le. Da, alea de afară. Da, pe alea de afară. Am revenit. Am avut puțină treabă, dar... Uite-te la mine. Ai ceva? Da, sunt milă. Hai, uite-te la mine. De ce? Stai un pic. Nu o lumânare. Ia văd unde ești. Zi. Uite-te la mine. Uite-te la mine. Ia să... Stai un pic să-mi schimb skin-ul, că sunt stil. Eu las așa. Da, și eu să-mi... Facă-ți-l pe ăla cu monstru ca să-ți vadă mai fain. Eu pot să mi le iau pe ăla cu lemn. Stai un pic. Sau ăla cu nisipul care râd așa. Așteptați un pic. Sau ăla cu nisipul care e nebun. Ok, și-a schimbat și Alex skin-ul. Mi-am făcut și un pickaxe nou. Ia să vadă skin-ul meu. Chiar două pickaxe-uri. Ia să vadă skin-ul meu. Uitați, îl mai văzut. Ia să... Lasă-l să mai vadă, să văd eu. Hai, dă-te de aici, că poți să-i greșit asta. Bine. De ce nu puteai să faci un cerc așa, să faci și acolo? Pe aici, pe aici. De ce? Taci. De ce nu puteai să faci un cerc? Așa e mai bine. Stai că... Să mă duc în jos. Să mai muncesc. Ceva, nu știu ce să muncești.
Sparge lemne, aia faci. Le sparge pe ala și decât pe aici mai sunt lemne. Bă, dă naibii, că nici nimic nu găsi. Nici măcar căul. Și-s deja la 69. Ajung la 18 cu ăsta de cacao. N-am. Am o 6, acum 7. Tu furași de la mine, nu? Ăla e. Tot timpul, când am nevoie de căul, îmi găsesc o grămadă. Și, hai că mă mir că nu mi se consumă nicio copânea. Sper să mai fie aici o surpriză, să mai fie o grămadă. Yes, surpriză. Da, și sper să fac o boată, adică un ciocan. Du-te sus la crafting table. Mai o boată din putea ta. Bine. Sus la crafting table. În cutia aia din sus? În episodul ăsta o să filmăm undeva pe aici puțin. Așa, doar de idee, să vedeți ce facem. Alex, câte like-uri vrei să strângem? Hai să strângem 10 like-uri. Nu știu dacă putem, da. Nu știu dacă putem 100. Vezi că vrei cam multe. O să strângem peste câteva zile. Peste câteva zile din un an de YouTube n-am făcut niciodată 100 de like-uri. Un an și ceva. Cu mine. Să-mi spuneți în comentarii dacă mai vreți episoade cu el. Păi chiar le plac foarte mine. Da, am văzut că strângem ceva like-uri, 7 like-uri. Mie mi se pare bine. Mănânc lubeniță. Mai trebuie să iau ceva mâncare. Nu pot mâncare, îmi trebuie. Am ales. Când îmi trebuie? Nu văd. Eu n-am deloc, mai am 7 astea. Eu spărgeam cu loc. Încet o să mor. Am de... Dar mi se poate să respawn point-ul. Respawn point set. Văd că ai piață. Eu văd că ai 64. Hai să mergem sus, să mai, nu știu, să mai facem treabă. Dar nu cantăm pe un cer. De pe un cer. Mai lubeniță. 4. Mănâncă ăsta. Mănâncă și pe ăsta, că te ajută, sunt sănătoase. Uite. Mănâncă ăsta și pe ăsta, că sunt sănătoase. Le iau. Dar nu le mânca, că știi ce se întâmplă. Mamă, avem... pot să mănânc? Și colșera, Cu ce trebuie? Ce trebuie? Mânca. De unde? De undeva. Eu nu am. Hai să mergem la colectare de mâncare. Hai. Mănâncă flori. Sau gustă din lemn, poate bun. Cum naiba se făcea plăcinta aia de... asta? Asta un pic, o să caut aici. Trebuie să faci. Zahăr și ouă. Din cum facem rost? Unde e zahărul? Nu e din trestie. Ce? Din trestie.
Ce este? A, găsește doar lângă acum. Da, astea sunt cei. Cred că da. Nu știu, da. În Minecraft sunt toate anotimpurile tot timpul. Eu am ales să mă îndepărtez puțin cu mâncare. Eu cred că sunt multe bani. Prăjește. Nu, Că se prăjește mâncare. Vezi, eu îmi pui acolo să-ți bagă la prăjit. La ironul îl pun în cutia ta. Cât ai răs în cutia mea? 8. Și ia vezi în chestul ăla amândoi. 5 iron. Ironul ăla e de la mine, deci bagă-l în chestul meu. Ok, cam acesta a fost episodul. Nu știu, poate nu mai jucăm off camera, habar n-am.